În copilăria mea, libertatea avea un nume exotic, Las Palmas. Și nu știam prea bine unde se află pe hartă, dar ce știam e că oamenii se întorc cu altă lumină în ochi. Și oricât de fascinant suna, pe vremea aceea nici nu puteam visa că voi ajunge vreodată să-l văd. Bun venit în Las Palmas de Gran Canaria! În România anilor 80, lumea noastră era îngustă. Dar pentru copiii din Tulcea, Constanța sau Galați exista o ușă spre ocean. Mai toți știam pe cineva, o cunoștință sau o rudă, sau cei mai norocoși, un tată, care venea de pe ocean. Vaporenii, cum îi numeam noi, navigau pe mările lumii cu flota de pescuit oceanică IPO, întreprinderea de pescuit oceanic, și schimbul de echipaj se făcea într-un port care pentru noi suna ireal, Las Palmas de Gran Canaria. Și odată cu ei nu veneau doar suveniruri, veneau produse râvnite de toată lumea. Erau vremuri când cu un simplu pachet de Kent puteai deschide uși altora pe veci încuiate. Ca orice copil râvneam la o banană adevărată sau o gumă de mestecat, un pix cu figurină plutitoare, o ascuțitoare care făcea cu ochiul. Dar mă fascinau fotografiile cu palmieri și ideea că e un loc unde nu există iarnă. Ceva ce nu puteam imagina. Și 10 de ani mai târziu, când am ajuns în Las Palmas, am înțeles că nu venisem doar pentru o insulă exotică. Venisem să întâlnesc locul unde copilăria mea a învățat să viseze. Și ca să înțelegem cu adevărat Las Palmas, trebuie să începem aici, în Vegheta. Acesta nu este doar un cartier vechi, este locul unde s-a născut orașul. Fondat spre sfârșitul secolului al XV-lea, Vegheta păstrează și astăzi atmosfera primelor zile ale colonizării spaniole în insulele Canare. Într-un fel sau altul, e și începutul călătoriei mele spre locul care odinioară era doar un nume auzit în poveștile marinarilor. Străzile înguste, pavate cu piatră, par desenate ca un decor de film. În centrul cartierului se deschide Plața de Santa Ana, o piață elegantă păzită de statuile unor câini din bronz, simboluri ale insulei Gran Canaria. Catedrala Santa Ana domină piața cu fațada sa impunătoare. Construcția a început în secolul al XV-lea și a durat aproape 400 de ani.
Rezultatul este un amestec de stiluri, gotic, renascentist, baroc. Ca și orașul, catedrala spune o poveste în straturi și diverse timpuri. Din turn, panorama dezvăluie acoperișuri colorate și oceanul care a modelat destinul insulei. O clipă, am ridicat drona. Urmează imediat. Dar mai întâi să facem o oprire la Casa de Colon, aflată la câțiva pași distanță. Dacă ți-aș spune că în această casă din Las Palmas a început povestea care a schimbat lumea, ai intra? Nu e un palat și nu e nicio fortăreață. E o casă unde Cristofor Columb a făcut escală în Las Palmas în drumul său spre lumea nouă. Aici și-a reparat corăbiile și a planificat traversarea Atlanticului. Curtea interioară te oprește din mers. Palmierii se leagănă ușor, arcadele aruncă umbre perfecte, iar liniștea te face să vorbești în șoaptă. Se aud păsărele. Pare un loc unde timpul nu trece, doar se așează. Era în vara anului 1492, la prima călătorie a lui Cristofor Columb spre lumea nouă. Corăbiile lui aveau nevoie de reparații, iar echipajul de provizii. Iar lumea, fără să știe, era pe punctul de a se schimba pentru totdeauna. Înăuntru, hărțile vechi arată o lume incompletă, continente desenate greșit, spații goale, monștri marini imaginați. Nu pentru că oamenii erau naivi, ci pentru că aveau curajul să recunoască. Nu știm încă. Când ieși din Casa de Colon și pășești din nou în lumina caldă din Las Palmas, poate că orașul pare neschimbat, dar tu știi deja adevărul pentru că l-au învățat și navigatorii. Orizontul nu este o limită, este o invitație. Vegheta nu se descoperă prin obiective turistice, ci rătăcind pe străduțe. Uși masive din lemn ascund curți răcoroase,
Ferestrele au grilaje din fier forjat, iar balcoanele par să privească spre trecut. Nu e greu să-ți imaginezi cum arăta acest loc acum câteva secole. Corăbii ancorate în port, marinari obosiți coborând pe chei, negustori discutând în limbi diferite. Există și o străduță unde fiecare clădire are balcon și spune o poveste despre negustori, marinari și familii care au trăit la intersecția dintre Europa, Africa și America. Vegheta e un cartier construit din întâlniri. Pentru marinarii români care ajungeau în Las Palmas în anii 80, Vegheta trebuie să fi fost probabil prima întâlnire cu un oraș colonial. Tare mult aș vrea să știu cum li s-a părut. Ați fost acolo? Lăsați-mi părerea voastră în comentarii. La doar o stradă distanță e cartierul vecin, Triana. Acesta este unul dintre cele mai vii și elegante cartiere din Las Palmas de Gran Canaria. Cartierul a început să se dezvolte la sfârșitul secolului al XIX-lea, într-o perioadă în care comerțul cu Europa și America transforma Las Palmas într-un port prosper. Negustori, armatori și familii bogate au început să construiască aici case moderne pentru acea vreme, inspirate de stiluri arhitecturale venite din Spania continentală și restul Europei. Pe măsură ce te plimbi pe străzi, descoperi un amestec fascinant de magazine moderne, lângă clădiri istorice, galerii de artă ascunse în case vechi și cafenele mici unde lumea nu se grăbește deloc. Dacă Vegheta vorbește despre începuturile coloniale ale insulei, Triana reflectă momentul în care Las Palmas a devenit un oraș cosmopolit. Triana este și un loc al culturii. Aici se află teatrul Pérez Galdós, dedicat unuia dintre cei mai importanți scriitori spanioli, care s-a născut aici, în Las Palmas. Triana nu este doar un loc pentru turiști, este locul unde locuitorii din Las Palmas vin să se întâlnească, să facă cumpărături și să se plimbe pur și simplu, privind trecătorii. Plimbându-te pe aici, mai ales în zonele turistice, vei observa multe magazine dedicate unui produs local foarte popular, aloe vera. Climatul cald și uscat al insulelor Canare este ideal pentru cultivarea acestei plante, cunoscută pentru proprietățile sale calmante și hidratante. Tocmai de aceea sunt tot felul de produse pe bază de aloe. Pentru turiști, aloe vera a devenit unul dintre cele mai populare suveniruri din Canare, un mic produs natural care amintește de soarele și clima blândă acestor insule. Lăsăm în urmă Triana și ne îndreptăm către Puerto de la Luz. Portul din Las Palmas este unul dintre cele mai importante porturi din Atlantic. Poziția sa strategică între Europa, Africa și Americi l-a transformat de peste un secol într-un punct esențial pentru navele comerciale, vasele de pescuit și mai recent pentru navele de croazieră. Aici îmi imaginez navele românești acostând în trecut, marinarii coborând pe chei, plimbându-se prin parcul Santa Catalina, privind palmierii și simțind aerul cald al Atlanticului. Datorită poziției sale strategice, navele de pescuit oceanic opreau aici pentru aprovizionare, reparații sau schimburi de echipaj, înainte de a pleca din nou în zonele de pescuit din largul Africii.
La 2 pași de port se află marina din Las Palmas, situată lângă plaja Las Alcaravaneiras. Aici atmosfera este tipică unui oraș maritim. Sute de iahturi, bărci cu vele, mai mari sau mai mici, sunt ancorate în port, pregătite pentru noi călătorii pe Atlantic. Marina din Las Palmas este cunoscută mai ales ca punct de plecare pentru una dintre cele mai faimoase traversări oceanice cu vele, regata Atlantic Rally for Cruises, în care sute de embarcațiuni pornesc în fiecare an către Caraibe. În centrul orașului Las Palmas, în animatul Parc Santa Catalina, se află o structură care atrage imediat privirea, o macara portoară uriașă vopsită în albastru. La prima vedere pare un obiect industrial rătăcit într-un parc cu palmieri, dar aceasta este, de fapt, un monument al trecutului maritim al orașului. Azi nu mai ridică marfă, dar rămâne ca un simbol al epocii în care Las Palmas era un nod esențial pentru navele care traversau oceanul. În jurul ei, parcul Santa Catalina este plin de viață, localnici, turiști, cafenele și evenimente culturale, și carnavalul. De aici se îmbarcau turiștii. În fiecare an, orașul Las Palmas de Gran Canaria se transformă complet. Străzile liniștite, piețele elegante și promenadele de lângă ocean devin scena unuia dintre cele mai spectaculoase evenimente din insulele Canare, Carnavalul din Las Palmas. Considerat al doilea cel mai fastuos festival din lume după cel de la Rio de Janeiro din Brazilia, Carnavalul din Las Palmas este renumit mai ales pentru costumele sale spectaculoase. Unele dintre ele sunt adevărate opere de artă create luni întregi de designeri și artiști locali. Rochii uriașe decorate cu pene, pietre strălucitoare și structuri metalice elaborate pot cântări chiar și zeci de kilograme. Momentul cel mai așteptat este alegerea reginei. Candidatele apar pe scenă purtând costume incredibile, uneori atât de mari încât sunt împinse pe platforme speciale, iar totul este un spectacol de imaginație, culoare și lumină. I-am fost și noi martori. Se întâmplă în februarie și străzile orașului devin scena unor parade uriașe.
care alegorice decorate străbat bulevardele, dansatorii în costume strălucitoare dansează samba și muzică latino, iar ritmurile caraibiene transformă tot orașul într-o petrecere în aer liber. Oamenii vin nu doar să privească, vin și să participe. You can make her look green, but you got to know these small things. Must be for himself, I said your man. Put your pride on yourself, I said your man. The YMCA. Pe măsură ce soarele apune, atmosfera devine tot mai intensă. Localnicii și turiștii se costumează în cele mai neașteptate personaje. Le-am întâlnit și noi pe câteva pe stradă. Sunt personaje fantastice, supereroi sau costume pline de umor. Nu, mă, este duhul, mă, din lampa lui Aladin. Orice este posibil. Și vă spun, orice. Mirosul de iarbă din Las Palmas, aș putea spune că l-a bătut pe cel din Amsterdam. Nu mai e iarbă aici, nu? Da, aici e pericol. Hai. Noaptea petrecerile continuă și țin până dimineața. Piețele și străzile din jurul parcului Santa Catalina se umplă de muzică, DJ, dans și mii de oameni sărbătoresc împreună. Pentru localnici, carnavalul nu este doar un festival, este o tradiție, iar pentru vizitatori este ocazia perfectă de a vedea Las Palmas într-una dintre cele mai spectaculoase ipostaze ale sale. Ați fost la carnavalul din Las Palmas? Lăsați-mi părerea voastră în comentarii, chiar sunt curioasă. Ce altceva ar trebui să vizitați în Las Palmas este Playa de las Canteras, considerată una dintre cele mai frumoase plaje urbane din Europa. Se întinde pe aproape 3 km de nisip auriu, iar promenada care o însoțește este plină de restaurante, cafenele și de oameni care se bucură de mare în orice moment al zilei sau al anului. Dar ce face ca această plajă să fie cu adevărat specială este bariera naturală de recif, formată din lavă întărită, numită La Bara. Aceasta protejează o mare parte din plajă de valurile puternice ale Atlanticului, creând o zonă mai calmă, aproape ca o piscină naturală. La capătul plajei, atmosfera se schimbă complet.
și este paradisul surferilor. Valurile Atlanticului vin aici cu forță, iar plaja devine un loc de întâlnire pentru surferi din toată lumea. În Las Palmas, cel mai bun loc de a admira apusurile peste Atlantic, care colorează cerul în nuanțe de portocaliu și violet, este aici, în Playa de las Canteras. Și astfel se încheie călătoria noastră prin Las Palmas de Gran Canaria, un oraș pe care, cu mulți ani în urmă, îl cunoșteam doar din poveștile marinarilor. Pentru mine Las Palmas era atunci doar un nume exotic, rostit pe cheiuri îndepărtate, un loc care părea aproape ireal. Las Palmas nu este doar o destinație de vacanță cu plaje frumoase și soare tot timpul anului, și n-am să vă spun că veți face baie tot timpul anului, pentru că apa e un pic cam rece. Dar este un oraș al întâlnirilor, între continente, între culturi, între generații și între oameni. Dacă v-a plăcut această călătorie prin Las Palmas, nu uitați să ne dați un like, să vă abonați la canal și să apăsați pe clopoțel, pentru că urmează și alte locuri fascinante din Europa și din lume. Iar dacă ați fost vreodată în Las Palmas sau visați să ajungeți aici, dacă v-am trezit nostalgii sau poate interesul, spuneți-mi în comentarii.